Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la subiectul zilei. Am intrat deja în luna decembrie. Iată, astăzi este 5 decembrie, vine Moș Nicolae. Vorbim despre un eveniment care va avea loc mâine, sâmbătă, pe data de 6 decembrie, un eveniment care include copii și oameni mari, povești, desene și un proiect interesant și original în România. O să vedem imediat despre ce este vorba. Vorbim despre Iarna cu povești, eveniment aflat la 3-a ediție, organizat de Asociația Outreach. O am alături de mine pe Sandra O'Connor, președintele acestui proiect. Până la urmă, bună ziua, bine ai venit! Bună ziua, mulțumesc că mă veți aici. Eu îți mulțumesc că ai acceptat invitația să fii alături de noi și să ne povestești atât despre evenimentul de mâine, cât și despre ce înseamnă de fapt acest proiect inedit. Haideți să începem cu ziua de mâine, a 3-a ediție, Iarna cu povești, la Târgu Mureș. Despre ce este vorba? Este vorba despre o lansare de carte. Dar am învățat, așa, cu experiența celor două evenimente anterioare, că această lansare de carte este, într-un fel, un proces care a fost deja transmis oamenilor. Ei sunt la curent cu faptul că noi anual facem o carte de povești cu o tentă psihosocială. Sunt niște povești educative în care dăm oportunitatea părinților să interacționeze cu copiii. Finalul fiecarei povești are întrebări, exerciții, jocuri pe care părinții și copiii le pot face împreună. Dar în acest an nu vrem să punem atât de mult accent pe această carte, ci vrem să dăm oportunitatea copiilor pe care i-am antrenat în acest proiect în ultimul 3 ani de a ne arăta exact unde au ajuns ei, ce au făcut, cum au beneficiat din implicarea în acest proiect, să reușească și părinții să cuantifice cumva rezultatele și munca pe care au depus-o copiilor. Ca atare, da, este un aspect important faptul că această lansare și această cărticică este ceea ce ne permite nouă să organizăm toate activitățile outreach fără taxă, cum a fost și evenimentul de la cele din cadrul muzeelor. Celelalte educaționale au o taxă minimă care, mă rog, este discutată și este foarte bine evidențiată în program. Dar toate evenimentele publice sunt fără taxă. Acest concert este fără taxă, toate evenimentele din cadrul Muzeului Județean sunt fără taxă și vreau să mulțumesc Muzeului Județean că ne permite să utilizăm aceste spații și să utilizăm resursele lor pentru a ne desfășura activitatea cu copiii. Lansarea de carte, deci, este doar, într-un fel, donația minimă pe care părinții pot să aleagă, să opteze să o facă pentru continualitatea programului. Dar programul în sine, anul acesta, se va axa pe talentele copiilor. Talentele artistice le-ați văzut deja la expoziția din 15 noiembrie. Acum vor fi talentele muzicale. Vom avea un concert interpretat de către copii din cadrul Outreach și am împrumutat niște copii din cadrul cursurilor ateliere educative. Cei care studiază chitară cu profesorul Sebastian Tătar, cei din cadrul spiritușilor muzicali, elevii doamnei Ana Maria Galea și al profesorului Daniel Cicoș, vor interveni în partea a doua a evenimentului, cântând și ei extraordinar de frumos, pot să vă spun. Eu i-am ascultat, dar nu am să vă spun ce cântă. Este mini-secretul nostru. Vor fi și cântece cu tematică adecvată, vor fi și lucruri interesante. Va fi un mini-musical pregătit de către Ana Maria Galea cu copiii săi. Este foarte interesant. Și invităm, cum ai spus și tu, și copiii să participe la acest eveniment, pentru că noi sperăm ca și copiii din sală să dorească să participe la aceste cursuri. Aceasta este partea pe care o vedeți, de fapt, partea frumoasă, partea artistică, dar mai există o parte extraordinar de importantă a acestui proiect și anume partea de dezvoltare personală. Acestea sunt cursurile de dezvoltare personală și de mentoring pe care le facem noi în cadrul școlilor implicate în proiect. Școli care solicită implicarea în proiect, răspundem oricăror solicitări,
proiect care este acceptat de către Consiliul Județean Mureș, Inspectoratul Județean, a fost verificat, purecat și a trecut filtrul. Un proiect care se derulează deja de câțiva ani buni, în care discutăm cu copiii despre empatie, despre interacțiune, despre faptul că diversitatea nu este un impediment, că e absolut normal să fim diferiți și nu trebuie să ne irite diferențele altora. Trebuie să putem să le acceptăm și să ne pliem cumva pe ele, nu neapărat să le integrăm, că vrem să le păstrăm așa, diferite, știi? Dar să putem comunica și vezi că te-am spus deja, sunt atât de greu de coagulat într-un proiect încât în fiecare an încercăm să introducem în acest eveniment puține din aspectele pe care noi le prelucrăm în program și anul acesta sunt talentele muzicale. Interpret voce, instrument, programe muzicale-artistice și copiii au scenă. Copiii au scena, părinții lor sunt în sală să se bucure de ei, de talentele lor, de faptul că au ocazia prin voi, iată, să își demonstreze talentele. Știm că fiecare persoană este bună la ceva, este talentată, are un har primit de la Dumnezeu. Ei demonstrează asta prin cursurile voastre, acum vor și cânta. Intrarea, cum ai spus, este liberă, poate să vină oricine dorește, da. Părinți, bunici, copii, o donație prin achiziționarea acestei cărți, care va fi lansată, cum spuneai tu, cu ghilimelele de rigoare, da. În cadrul acestui eveniment, pe data de 6 decembrie 2014 la Târgu Mureș, a 3-a ediție, unde va avea loc evenimentul. Asta n-am spus. Evenimentul va avea loc într-o sală care pe mine cel puțin mă copleșește și îmi răscolește tot timpul amintiri din copilărie. Este în sala mică a Palatului Culturii, o sală minunată, care de fiecare dată când organizăm acest eveniment stau, mă uit și spunem întotdeauna: vai, nu putem să credem că din nou suntem aici, e o sală așa de... e frumoasă, este un palat. Deci stăm și putem să lăsăm copiii să cântă și să își arate talentele și să... Sunt niște copii minunați, nici nu putem să ne asumăm creditul pentru talentul pe care acești copii au, pentru faptul că noi îi ghidăm și putem să-i ajutăm să le manifeste, da, dar pentru talentul în sine nu vom lua creditul. Dar este ceva, este un fel de o senzație plăcută și un fel de magie. Să poți să cânți o dată pe an, să poți să pui povești o dată pe an într-o cameră a unui palat. Ca în povești. Cu începere de la ora 17 acest eveniment, vreau să te întreb cât timp v-ați pregătit și cred că anul ăsta, între 2013 și iarna Povești 2014, a trecut foarte repede. Foarte repede, cu adevărat. Stăteam, chiar ne făceam o punere în revistă și spuneam, parcă ieri făceam exact același lucru și evenimentul are un ritm atât de alert încât în momentul în care oamenii intră în sală, am senzație că ies deja. Și îți spun de ce, pentru că noi implicăm copiii. Suntem toleranți, copiii sunt în sală, toți părinții sunt absolut conștienți că va mai fi un copil care plânge, va mai fi un copil care tușește, unul care povestește și este în regulă. Este un eveniment de copii, pentru copii. Vrem să fie acolo cu noi și poate asta este ceea ce ne aduce ritmul acesta alert și voioșia și faptul că parcă clipești și totul se termină. Este ceva care nu aș putea să văd întrerupându-se. Deci eu văd așa continuitatea pentru o perioadă foarte îndelungată de timp. Parteneriatul semnat în acest an este pe 4 ani, de cel puțin următorii 4 ani ne veți vedea și vom vedea unde ajung copiii noștri. Sunt tare curioasă. Care cresc atât de repede și nici nu ne dăm seama cum trece timpul. Este un proiect pentru copii, cu copii, în care sunt implicați copii. E o sărbătoare, de fapt, evenimentul de mâine. Marcați cumva venirea sărbătorilor de iarnă.
vine Moș Nicolae, vine Moș Crăciun și la voi. Cred că prin evenimentul ăsta vă bucură vine sufletul. la propriu. Nu va veni ad literam în persoană, dar el ne-a vizitat deja lăsând niște coșuri cu bomboane și dulciuri pentru toți copiii și adulții prezenți în sală. Și în același timp, Moș Nicolae Outreach va veni cu un număr de, chiar acum le calculam, aproximativ 50 de premii pentru copiii din program. Pe lângă pietricelele, evenimentul la care ați participat acum 3 săptămâni, am subliniat doar faptul că vor fi premiate pietricelele care se vor realiza în cadrul evenimentului. Dar noi aveam și un aspect ascuns al acestui eveniment și anume expoziția noastră era de fapt o expoziție în care a venit o comisie de jurizare în timpul evenimentului nostru și a acordat premii tuturor copiilor care au expus în acele lucrări. Am acordat premiile pe 4 categorii, în funcție de vârstă și în funcție de grupul outreach în care acești copii sunt implicați. Iar toți acești copii vor fi 4 serii de premii și toți acești copii își vor vedea roadele muncii fructificate. Era un secret și o surpriză pentru ei, n-am vrut să le stricăm surpriza, acum le-o stricăm, dar cred că vor fi cu atât mai fericiți. În același timp și toți voluntarii noștri vor primi o mică surpriză de la Moș Nicolae. Am stat și ne-am gândit îndelung cum am putea noi să le... Ei ne-au acordat zile și ore din timpul lor și cum am putea să le dăm și noi o oră, măcar o oră, 2, pe care să și le fructifice într-un fel inedit. Și sperăm că am reușit, am încercat să ne gândim ce am putea noi, ce surpriză am putea să le facem să se bucure și nu vă dezvăluim aceasta, dar sperăm că vor fi și ei încântați. Ei mai au de așteptat până mâine, după masă, când va avea loc evenimentul. Eu o să vă numesc pe voi o familie, pentru că petreceți un an întreg împreună, un an în care învățați unul de la celălalt. Cred că fiecare parte are de învățat tot timpul. Un om cât trăiește învață și acum sărbătoriți la final de an. Vin sărbătorile de iarnă. O să te rog să vorbim despre acest proiect. Spune-mi, te rog, încă o dată, de unde această idee, ce înseamnă acest proiect? Ideea are o tentă personală, pentru că orice părinte, orice om în momentul în care devine părinte, într-un fel sau altul, vrea să schimbe lumea, să o facă mai bună, să o facă mai primitoare, mai înțelegătoare. Poate și natura profesiei mele, fiind psiholog clinician și doctor în medicină comportamentală și lucrând în general cu copii, am avut și un fel de pornire, un imbold în plus în momentul în care am devenit părinte și începusem să am astfel de activități în Statele Unite ale Americii, unde îmi exercitam meseria. În continuare, în Statele Unite, eu colaborez cu Centrul de Neuropsihologie al Institutului Merrill Palmer de dezvoltare a copilului, un institut extraordinar din care sper să fac parte tot restul vieții mele. Și am avut ocazia să lucrez hands-on cu copiii, să pot să văd stadiile lor de dezvoltare prin peretele oglindă, să fiu așa un martor tacit al dezvoltării lor pentru 7 ani de zile și înveți anumite lucruri, cum spuneai tu, de la copii. Copiii te învață, mai ales atunci când ei nu știu că sunt priviți, te învață mult mai multe. Și mi-am dat seama că copiii sunt ceea ce își dăduse seama toată lumea, sunt șansa acestui univers, șansa acestei societăți. Trebuie să le oferim, noi avem tendința de a le pretinde, noi le cerem extraordinar de mult, dar trebuie să le oferim. Nu putem cere unui om nimic în momentul în care el nu știe cum și ce să ne dea. Aceasta este șansa noastră. Dacă noi avem atâtea pretenții de la o generație care vrem să schimbe lumea, să facă totul mai bine, să fie mai implicați, să fie hands-on, nu? Tocmai am trecut prin alegeri prezidențiale, știm ce vrem de la noile generații. Pentru a le pretinde ceva, trebuie să le dăm capacitatea ca ei să descopere în ei resurse de a ne oferi o schimbare pozitivă. Asta facem noi.
mergem în școli, facem orele de dezvoltare personală, pentru că într-o zi am hotărât, vreau să schimb lumea. Și în momentul în care am întrebat în jur, hei, nu vreți și voi să o schimbați? Foarte multe mâini s-au ridicat și au zis, de când încercăm fiecare, așa individual, să o schimbăm? Și ne-am adunat o mână de oameni și o mână de instituții, care nu e o mână mică, și am decis să facem acești pași. Încercăm să colaborăm cu toate asociațiile de această natură din oraș și chiar și din țară, și nu numai din țară, chiar și cu BitBullying, Marea Britanie, dar sunt colaborări pe care vă vom anunța exact când le putem fructifica cuantitativ. Știi că noi ținem frumos în desagă până în momentul în care este cazul să discutăm despre ceva. Dar proiectul acesta a venit ca o necesitate. Copilul meu este parte din această societate și dacă n-ar fi fost, eu sunt parte din această societate. Simt că scopul existenței mele este de a încerca să ajut cu ceva, o facilitare a existenței. Asta e defectul profesional, dar reușim. Este un proiect de cercetare. Nu l-am pornit ca hai să ne jucăm cu copiii. Am decis să luăm niște parametri care pot fi calculați, să luăm anumite grile de testare. Sunt niște grile simple, gen chestionare, pe care le facem cu învățătorii și pe care le facem noi ca profesioniști și prin observație. Deci nu este o testare clinică în sensul că luăm copilul, îl punem în laborator și îl testăm. Este prin observație, prin interviu. Vedem diferențele, ne spun profesorii faptul că aceste colective sunt mult mai unite, comunică mult mai bine, nu mai elimină. Nici măcar copiii care la un moment dat erau identificați ca problemă, pentru că era dificil să fie înțeleși și acceptați. Dar în momentul în care am început să discutăm și să îi punem să-și caute singuri soluțiile, să-i punem să încerce să-și dea seama de dinamica pe care ei o vor în grupul din care fac parte, vedem rezultate evidente. Și atunci proiectul, într-un fel, a pornit dintr-o inițiativă personală și a continuat din inerție, pentru că a devenit, pe parcurs, inițiativa personală a tuturor părinților implicați în proiect. Spunea cineva odată că pentru a lăsa răul să triumfe, e de ajuns să nu faci nimic. Voi ați vrut să schimbați lumea și iată că ați început cu pași mici, un grup unit, care probabil că va mai crește și ne dorim asta, reușiți să faceți ceva pentru generația de mâine. Proiectul are și un nume, Outreach. Outreach. De ce? Pentru mine, să luăm traducerea în română a proiectului Outreach și să vă explic de ce chiar are o semnificație pentru mine acest nume. Dacă spun incluziune, am senzația că trag ceva din exterior ca să-l aduc, nu? Pentru că este incluziune, eu te includ. Ceea ce înseamnă, într-un fel, că te tolerez, te accept, pentru mine are un fel de conotație negativă. Outreach, același lucru, dar în altă limbă, înseamnă că eu ies din confortul zonei mele, întind mâna și încerc să te ating, să-ți dau ceva. Deci este un fel de diferență de termen care e atât de flagrantă pentru mine. În limba română outreach înseamnă te trag spre mine și în limba engleză outreach înseamnă mă ofer eu. Am ales outreach pentru că noi ne oferim. Noi nu vrem să luăm și să facem așa o mică trupă de copii răuțăi pe care vrem să se poarte în un anumit mod, să stea frumos în bancă, să nu deranjeze ora. Ne-ar plăcea să fie așa, dar ne-ar plăcea să fie așa pentru că am reușit noi să le dăm suficientă motivație interioară și suficiente motive ca ei să se comporte în așa mod și să le lăsăm mințile suficient de deschise încât să nu se simtă restricționați, să simtă capacitatea de a fi ei însuși. O societate de oameni fericiți este o societate de oameni care sunt mulțumiți cu ei înșiși. Se trezesc dimineața și zic, man, încă o zi bună pentru mine. Nu zic, fai, iară trebuie să fac lista de to-do. Asta încercăm. Știm că un om, ca să facă ceva ce face zilnic bine, trebuie să-i placă foarte mult. Copiii fac aici doar ce le place. Ce se întâmplă
în cadrul acestui proiect? Ce cursuri aveți? Cum ajung copiii la voi? Câți copii sunt implicați? Sunt 3 segmente în acest proiect. Proiectul psihologic, partea de care mă ocup eu. Avem un proiect oficial în care, în cadrul orelor de dirigenție sau în afara programei școlare, se poate discuta cu personalul care este responsabil de acel colectiv și se decide care este exact tema discutată săptămânal. Acest lucru dacă se face doar o singură ședință. Altfel se poate discuta și specialistul nostru poate să vină de 2 ori pe lună sau săptămânal, în funcție de necesitatea colectivului. Se prezintă o oră de dezvoltare personală. Dezvoltare personală e așa un termen generic pe care îl folosesc eu, e mult mai mult. Este un fel de oră de mentoring în care noi, în funcție de vârsta copilului, ne alegem modalitatea de abordare și tipul de abordare și, printre altele, un fel de terapie de grup. Dar aici, cu mâna pe suflet, voi spune că dacă este un specialist în terapie pe grup, este Irvin Yalom. Și acesta a fost profesorul meu ad literam și am învățat de la el niște lucruri extraordinare, mai ales în cazul grupurilor care sunt constituite ad hoc. De acestea mă ocup doar eu, pentru că sunt singura care, per specializare, am și această latură. Dar există și activitățile de mentoring care nu implică atât de multă expertiză profesională, în care se aleg anumite subiecte pe care și ceilalți experți ai noștri, toți au certificatele de prevenție făcute cu CDC, Statele Unite ale Americii. În România nu se ofere așa ceva, deci ne pare rău. Știu să fac intervenție în cazul unei crize sau intervenție în situații care nu sunt atât de dificile. Se prezintă un PowerPoint interactiv, se citește o poveste, se discută o situație, facem o activitate interesantă și atingem toate lucrurile punctuale pe care ni le-am propus. După care sunt cele 2 aspecte pe care nu cred că le vom dezvolta atât de mult, deoarece le-ați văzut și le știți. Partea muzicală, voce instrumental și partea artistică, de care se ocupă doamna profesoară Renata Ver și doamna Ana Maria Galea. Și, evident, activitățile muzeale, care spune că pun o umbrelă asupra tuturor activităților noastre și le coagulează, care sunt oferite, evident, sub egida Muzeului Județean Mureș de către doamna Angela Saplacan. La cel mai recent eveniment la care și noi am luat parte, cel de la Muzeul de Etnografie, se pictau, copiii erau acolo alături de voluntari, voluntarii îi ajutau să picteze. Am văzut opere de artă acolo, sunt copii cu adevărat talentați. O să fie premiate, mi-ai și spus, acele pietricele pictate, care erau foarte interesante. Nu știu, ca să facem o mică paranteză, cât de important e talentul și cât de important e să fie cultivat acest talent. Sunt convinsă că cei care au pictat acele pietricele au un har primit de la natură, dar să știi cum să o faci ca să iasă cât mai bine, să știi tehnicile, ai nevoie de cineva. Ce e mai important? Ambele sunt importante. E important și talentul și acel talent este important să fie cultivat. Și aici părerea mea personală este că în afara talentului și al tehnicilor pe care tu le înveți pentru a face un anumit produs, și mai important este the inner drive, știi, ceea ce te determină și ceea ce te face să găsești pasiunea pentru a face acel lucru. Pentru că un talent folosit de mântuială nu va da niciun rezultat. O tehnică învățată mecanic tot te vor da rezultate, dar va lipsi acea scânteie pe care o simți în momentul în care vezi ceva făcut din pasiune și ceea ce ai văzut o opera aceea de artă e pasiunea. Că dacă ar fi să le iei nominal pe toate, sunt colorate, sunt vii, dar ceea ce vezi în ele nu e neapărat talentul artistic, este fericirea din sufletul copilului pentru că a avut ocazie să facă acest lucru. Iar acele minunate pietricele pe care le păstrez acum cu sfințenia vor fi expuse în momentul inaugurării noului centru turistic
din interiorul cetății Târgu Mureș, probabil în primăvara anului viitor, și vor fi expuse. Le vom pune toate pietricelele acolo și noi sperăm că anual, făcând, este repetitiv acest eveniment, sperăm că în an de zile să fie, deja avem sute de pietricele, avem 300 și ceva de pietricele pictate, avem donate și pe lângă cele făcute în atelier și sperăm ca în câțiva ani de zile să fie mii de pietricele de acest fel în cetatea Târgu Mureș. Și să ne să mândrim înviorăm. să putem să ne mândrim cu munca copiilor noștri. Mai avem în jur de 4 minute și în aceste 4 minute o să te rog să vorbim puțin mai punctual despre cum pot să ajungă copiii, despre colaborările pe care voi le aveți deja cu instituțiile pe care le-ai menționat deja la începutul emisiunii. Poate se uită la noi copiii care și-ar dori să facă parte din acest program sau părinți care știu că au acasă o mică moară și care ar putea să răsară, să înflorească la voi. Noi suntem foarte moderni. Pe noi lumea ne găsește pe Facebook și vă zic de ce. Mi-am dat seama în ultimii ani că prin intermediul media virtual este mult mai ușor să ajungi în casele tuturor oamenilor și să accesezi sufletele tuturor. Oamenii sunt extraordinar de ocupați, nu mai au disponibilitatea temporală de a se raporta la toate lucrurile pe care noi vrem să le spunem și atunci își alocă câteva minute pe zi, dimineața cu telefonul sau seara înainte de culcare, în care verifică ce se întâmplă în raza lor de acțiune. Ca atare, noi putem fi găsiți pe Facebook, pagina se numește Outreach, sigla noastră este evident mare și strălucitoare. Pe această pagină sunt la zi toate evenimentele pe care le organizăm săptămânal, sunt poze cu activitățile noastre, toate articolele de presă care au de face cu activitățile Outreach. Va fi pus și raportul de activitate, îl vom face public la finele acestui an pentru a se vedea, sponsorii să poată să vadă și să există o transparență în ceea ce facem noi, să se vadă că facem strict pentru copii. Toate costurile minimale, unele activități au un cost, dar costurile sunt minimale, sunt explicate, sunt luate ca și contribuție în cadrul asociației pentru că sunt utilizate în fondul asociației. Totul este cuantifiabil, totul este făcut la dungă. La noi nu ia nimeni aplicul să-l bage în buzunar, ca să facem o glumă, dar suntem ușor de găsit. Telefonul de pe toate paginile noastre, și pagina de web și Facebook, este telefonul meu personal. Este absolut ok să mă sune oricine la orice oră. Dacă eu nu am disponibilitate de răspunde, nu voi răspunde, evident voi reveni cu un telefon, dar noi suntem ușor de găsit. Oricine dorește să se înscrie în aceste cursuri, mă poate suna pe mine personal și eu îi voi direcționa de acolo sau ne pot contacta prin intermediul paginii Facebook și putem din nou direcționa spre coordonatorul programului spre care ei se orientează. Așadar, un program inedit, nou în România, un program care cultivă talentul copiilor, cultivă personalitățile lor pentru generația de mâine. Îți mulțumesc tare mult că ai fost prezent. Vă mulțumesc și eu foarte mult. Și ținem aproape. Vrem să vedem și noi peste câțiva ani rezultatul muncii voastre care deja se vede. Îți mulțumesc încă o dată. Mulțumesc și vă ținem la curent. Îți mulțumesc tare mult. Doamnelor și domnilor, mâine Iarna cu povești, sala mică a Palatului Culturii de la ora 17. Mergeți dumneavoastră, duceți-vă copiii, ajutați să avem o lume mai bună pentru ziua de mâine. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Sunt Ioana Murza. La revedere!